Specialiștii de la Geoparcul Internațional UNESCO Țara Hațegului, alături de partenerii proveniți din mediul public și privat, au derulat un interesant proiect destinat albinelor, acestea fiind considerate printre cele mai importante viețuitoare de pe pământ. Ajuns la final, proiectul Albina Super Erou, 100 de milioane de ani în slujba mediului, a transformat viața albinelor într-un subiect de dezbatere și de reflexie, ce a reunit specialiști și oameni de știință, dar și elevi de la cluburile geoexploratorii din cadrul școlilor Edu Geopark. Într-un eveniment derulat online, aproximativ 60 de persoane, elevi, profesori și specialiști, au discutat despre importanța albinelor. Participanții au aflat răspunsuri la întrebări legate de viața albinelor și au participat la un joc chestionar despre simpaticele insecte care produc miere. Scopul proiectului a fost să atragă atenția asupra importanței extraordinare pe care o au albinele pentru viața oamenilor și viața de pe teren în general. Legătura dintre noi și albine este în același timp una puternică și fragilă. Puternică deoarece viața noastră depinde de ele și fragilă deoarece activitatea umană, prin poluare, defrișare și folosirea pesticidelor, le pune pe acestea în pericol, punându-ne pe noi în pericol. Este esențial să cunoaștem aceste informații pentru a ști cum să ducem o viață bună, în echilibru și respect cu tot ce ne înconjoară, iar proiectul nostru tocmai asta țintește. După întâlnirea cu geoexploratorii, pot spune că tinerii sunt foarte interesați de aceste lucruri și că problemele pot fi rezolvate și prevenite, mai ales prin educație. Aventurile insectelor ce locuiesc în geopark și sunt protagoniste ale proiectului Albina Super Erou, 100 de milioane de ani în slujba mediului, continuă să fie urmărită prin intermediul unui panou de interpretare interactiv, precum și pe canalul online dedicat.